Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem chest opening pe contul meu mic, adică pe contul secundar. Haideți să începem. Nu uitați să dați un like, un subscribe și share să vadă și prietenii voștri. Vedem, pică ceva. Ar trebui. Mă pică ceva. Gemuri. Nimic. Bă, te rog, dăm ceva. Doamne. Nu mi-a dat nimica. Dumnezeu. Văd ce șansă am. Mamă, o crescut cât de cât. Da. Nu le pun pe nimeni. Pa!